E o bucurie. E o bucurie. Pentru că nu l-am văzut așa din aproape și nu l-am văzut chiar așa. Și apoi acum venind la noi, chiar la Iași, chiar ne pare foarte bine. Ne-a adunat și familia toată. Altfel nu putem să ne adunăm așa cu toții. Și asta e bucurie.